Mi s-a oprit filmarea, yay! Deci, în mare parte atât am făcut. Am pus niște geamuri și cam atât, dar mi s-a oprit filmarea, nu-i problem. Hai că nu-i problem că am venit să sparg tot aici de mici. Gabi? Da? Îți dau ceva. Asta e cadoul meu. Poți să te ca să fac tu aici ceva? Da, dacă îmi prioritate. Găsi ușă la ușă. Ce-i asta? Ok, eu mă duc la un... uite-mă tabloul tău. Unde e? Era țin eu? Da, și acolo îl punem. Iau ce frumos e. Eu... Fă-mi un pic, că mă duc la minat. Stai că vin și eu. Deci pe mine cred că mi s-a oprit filmarea. Uai, l-am vis. Gabi, am două chestii să-ți dau. Scut și pickaxe. Scutulesc, pickaxe. Ce-am zis? Haide. Trebuie să pun și eu itemele. Toate și toate. Bro, n-avem torții. Ia, vezi un... Bă, nu mai avem cărbune? Ba da. Am avut eu itemul pus. Nu este deloc. Băi, eu trebuie să mi-am mâncat la mine. Nu avem cărbune. Băi, omule, uite așa. Dăm cu apă în lemni. Bun, fă niște torții. Da, și azi vrem să facem piscină, apropo. Hai să vă zic din nou planurile, că mi s-a pus pauză la episod, nu știu de ce. Sau mi s-a închis, habar n-am, dar în fine. Astăzi o să vrem să facem piscină, televizor. Ce? Bun. N-avem mâncare. Vezi că avem asta. Hai de toate. Eu pun tot ce... Da, eu o să-mi prăjesc mâncarea, asta e furnalul meu. Eu îmi pun tot ce... Da, și o să vrem să facem episodul ăsta, nu știu, de vreo... O să vrem să facem episodul de vreo 40 de minute, jumătate de oră, nu știu. Nu știu, noi o să facem episoadele foarte lungi. Și să am uitat de cel mai important lucru. Nu? Am uitat cel mai important lucru. Să le zicem la abonați să dea like și subscribe. Dați like și subscribe. Hai la luptă. Nu! Stai ca să-mi iau astea. Bă, dar așa mâncare. Bine, ia-le pe alea două. De unde? Din furnalul meu. Bă, dar eu vreau să am o mână liberă, așa. Că eu vreau să țin mâna liberă pentru abonaci. Hai la luptă. La diamante cu mine. Ce, mă? What? Nimic. Bă, trebuie să ne găsim noi lumea. Da, bă, hai să găsim. Bă, mai întâi să luăm coordonatele. Coordonate. De la ușă, la chiar. Coordonate. Spune. Minus 52 cu 10. Așa. Minus. Deci, minus 52. 52. Virgulă. 64. 64. Virgulă 128. 128. Gata. Astea sunt coordonatele. Vino după mine. Acum putem să mergem în explorare dacă avem coordonate, deci... Da. Hai să mergem. Bă, poate găsim un sat, haide. Haide. Dacă o să am puțin like, o să fie în cauza de la internet. Bune, că ne trebuie, știi doar. Da, dar hai mai întâi să mergem ca să poate găsim un sătuc. Și să găsim oi negri, că oi negri găsești mai mult pe un munți. Ok, o să ne îmbărdecătăm foarte mult de casă. Sper că o să vă placă. Wow, stăm lângă nisip. Stăm lângă deșert. Uite la acolo, nu haide. Și ceva, hai să ne despărțim. Eu mă duc pe aici. Găină. Urâtă. Da, așa.
găsim nimic. Bă, vreau un sat. Plin. Urcușori. Ui! Vreau să ui. Mâncare. Ia, să vedem. De ce l-am murit în 3 hituri? 1, 2. Opa. Hai, uri. Și. Mâncare multă. Și eu am 8 bucăți de care sunt crude. Wow. Bă, cred că mai bine mergeam prin deșert. Și de ce? Că dacă găsim de la piramidă. Dar în fine, ne despărțit acum. Tu unde de? Pe aici. Eu m-am dus în deșert. Lavă! N-avem găleată, din păcate. Fa, bă, și-am găsit aici. Avem și cărbune aici. LOL. Bă, nu e ce este. Trebuie să stup aici. Oi, la. Dacă ne mergem în lag, sorry, dar e problemă de la internet. La ce de coordonate ești? Oh, sunt foarte rău. La 294 cu 64 cu 52. Eu mă duc prin munți și voi, pentru fetele știu. Mă nec. Uite, Morică, de asta. De asta să luăm pentru... nu, ăsta e foarte... Uai de capul și de zilinieri. Bă, văd că mai știu pe mine. Ok, rare și atât. Eu am multă mâncărică. Și prăjită și neprăjită. Neprăjită de oaie și 2 de pui. Dacă găsesc un sat, nu mai vii la mine, vin direct acasă. Dar găsesc eu pe așa faci. Doamne, ajută-mi, găsesc un sat! Vezi, vedeți, nu suntem calți YouTuber ca să băgăm de la ca să găsim sat. Noi suntem corecți. Uite aici pe... Au. pe munți. Știi, nu avem nevoie de scut. Urcușor. Eu mi l-am lăsat acasă. Dar nu avem nevoie de scut, dar în fine, eu mi l-am dat jos. Eu am discutam și ăla. Mi-am făcut și un arc. Am văzut că ai dat în mine. Eu, Doamne ferește. Spuneți voi, dacă am dat... Sat, în sfârșit! Da? Da! Bine, mă. Ok, o să mă duc eu acasă cu toate resursele. Sau ne mutăm în sat cu neamul. What? Bine că avem hoie, boys. Ce? Bine că avem hoie. Da, e toată hoia. Tot fânul, bă, hoia. În fine. Uai de capul meu, să vezi că pâine o să avem. Mâncăm pâine cu lapte. Eu am găsit aici. Avem mai... Omorare în golemul. Vrei să te omoare el pe tine. Soy time. O să-mi iau un pat galben. Eu am găsit cărbune. Oh, nu știi ce am realizat? Faci noaptea. Da. E bine, eu am pat. Ce coordonate ești tu? 131 cu 63 cu minus 262. 100? Da. Oh, nu, cred că o să fim nevoie să facem zile de data asta. Bine, fac eu. În scurt. Cere de gata. M-a bătut că m-a dat una în gură, da. M-am mutat cu el pentru viața voastră. Și bam. Nu mai ne trebuie animale ca să mâncăm. De ce? Bă, da, pentru că avem pâine. Domnul Iron Golem. Bă, Gabi, poți să zici aici? Când mai poți să mă ies. Omuleț? Nu. Da. Nu, am murit. Nu cred. Mai știi coordonatele? Nu. Dă-te de uși. Iron Golem, o să mă răzbun. Poți să răzbuni. Era cu minus cu 200 și nu știu că, nu? Nu știu. Era cu 200 nu știu cum, mă merg în 200.
Uai, de capul meu nu vine să cred că mi-a pierdut toate itemele. Dacă tu ai văzut cu ăla, tu bătăuși. Dar nu înțeleg că m-am urcat pe 4 blocuri. Abonații sunt martori. Dacă s-a urcat pe 4 blocuri, dați un like. Abonații sunt martori. Wow, ce greu trece timpul, de-abia 10 minute. Ok? Trece tu? 17. Wow. Dar nu vine să cred. Aha, merg pe drumul bun, că pe drumul am aruncat un pickaxe. Deci merg pe drumul bun. Curând o să-mi găsesc ce mi se cuvine. Coordonate ești. Nu, 254, 77 cu 250. Uite, te văd. Ești în fața mea. Super, hai din sat. Abonați, parcă am urcat un munte, nu? Da, parcă tu spune. Ești printre de astea. Vii cu mine? Da. Vin, frățeleu. Da, abonați, parcă am traversat și apa, nu abonați? Da, bă, abonați, mersi, abonați, am traversat apa, acum mi-aduc aminte. O să punem puțin pauză că trece o mașină mare. Scurt timp. Oh, wow, de-abia acum m-am amintit. Da. O să revenim. Zi. În sfârșit le-am găsit. Da. M-am chinuit. Deci cred că am mers mai mult de jumătate de oră ca să le găsim. Uitați-vă și voi, acum mor de foame. Dar degeaba. Da, bine să dau politică. Suntem boyfriend. Ok. Nu cred că sunt toate, dar în regulă. Am tot ce e important. În primul rând, mâncare. Foarte bine. Cred că avem și Ferrar. Captul că eu bag în mine. Wow, nu știu că mi l-am găsit. De fapt să ne dați amândoi. Da. Ok. Acum a venit timpul să nu mai ducem niciodată lipsă de mâncare. Cred. Știi de ce? Pentru că o să facem pâinică. Da. Ce? Am găsit multe hebeluri. Căluți. Cu ce le iei tu hebeluri? Cu foiul, că le cel mai repede. Bă, dă-te mă. Pâinică gratis! Câte pâine? Încă nu le-am făcut acum. O să am și 6. Da, 4, 5 de astea. Da, știi că o să ne punem să ne jucăm. Da, acum o să ne întoarcem acasă. Deci o să revenim de-a... Nu. De fapt, chiar o să ne întoarcem. Putem stop ca să mergem mai repede? Să ne băgem cu... Ne, o să dormim în sat și dezor mergem în... Da, hai să mergem să ne jucăm. Eu mă duc în casa... Bă, uite. Vezi că acolo ai un chest, ești și un chest. L-am luat eu. Hai, du-te într-o casă. Noapte bună, zombie! Am mă bag de exploziune. Noapte bună, zombie! Nu mi-e somn. Yeee, mâncare! Vino încoa la mine! Eu Vino la mine dacă vrei mâncare! Sparte-le, nu mai mânca. Împart-o în două. Wow! Da, sunt foarte bun. Și bam! Nu! Bam! Na, fratele meu! 32 mi-a dat. Da, haide O să vreau să iau asta. Să-i pun lui Gabi la cap. eu o să vreau să iau un pat galben. Eu dau pe ăsta. Adică, ia fi atent ce am luat. Și eu.
Da, hai. Dar nu plec până nu găsesc un pat galben. Să fugim. Pat galben caut. Dacă nu găsesc, nu mai plec de aici în viață. Wow! Uite! Am găsit ăsta ca să... Ce e ăsta? Habar n-am, nu le-au. Bă, ce la furnalul ăsta? A, da? Ia tu. Oh, la, nu plec din saf fără mâncarea mea. Am găsit. Am găsit pătuțul meu. Adică, Abi. Ce? Deci stai așa să trebuie. Luăm prin niște Care-i cartofi. coordonatele? Coordonatele sunt astea. Minus 52 cu 64 cu 128. Minus 52. Încolo unde ești tu, mi se pare. Minus. Așa. Hai că mă țin după tine, mergi. Și blonj geam de am Ua, dar eu încă mai am efectul ăla. De care? De ăla, ca să nu uite de acum. Te-am și pierdut. Te-am pierdut. Aha, rechinul. Găl, rechin. Vii? Ce bine acum să ai mâncare, nu? Eu aveam. Bă, acum trebuie să ne apucăm de piscină. Îți trebuie, dar dacă nu mergi tu mai repede. Nu, deci fii atent, cineva merge la mine. Cineva s-a apucat de piscină. Te bași tu? Nu mă gândesc, nu știu asta. Deci cât am spus că minus 60 și cât? Ia uite-te. 130. Minus 62 cu 64 cu 181. Cu 128. Nu coși. Așa să spunem. Da, așa e. Deci cum ai spus? Uite și tu că sunt foarte multe spate. Păi da, mă, asta de ce pot să dau telefon. Tu dai la mine, te report. Pot să-i... În fine, mergi ca lumea. Este minus 52 cu 64 cu 128. Am minus 52? De... Gata, aproape am ajuns. Da. Minus 52. Mai așa. A, da, aici te citui la costă și apoi... Da, eu m-am pierdut iar. Trebuie să merg. Uite și tu la coordonate și vii singur. Ok. Deci este 52. Bă, dar am trecut de mult de 52. Din minus. Așa trebuie să merg. A, și eu fix așa de a, este aproape. În fine, eu sunt pro player, cred. Bă, Da, normal. o să revenim când o să ajungem acasă. Da, până atunci faceți dormeo. Nu. Și Da, ne-am m-am găsit și dus noi acasă. casa și Nu camera. mine, că iar nu n-am. Ok, acum e timp. Da, ne sunt toate. Ok, eu o să-mi las doar torțele. O să-mi las doar torțele și mie. pickaxe-ul. Torțele. Fă-mi un alt chest. Mai întâi astea. Păi, Cu ce fac piscina? fă-mi de la. Ce? Fă-mi un chest, că nu mai am loc aici. Nu mai am lemn. Asta că fac eu. Ești sărac de mine. O să fac Piscina. 3 am făcut. Dar lopata mea e pe acolo. Nu, cred că e chest. Ești tu. Lopată! Vine tati! Aha, am găsit lopățica.
Să facem piscina cu geamuri? Nu știu. O faci tu că e un ordinat. Păi zi tu, că eu nu știu cum să se facă. Este aici multă mâncare. Îți crezi că zici multe diamante? Mâncare. Măcar 6. Și gata. Gabi, te părăsesc. Din nou. Să aduci niște lemne când o să vin. Da, dar nu am să termină tot. Din nou încoa. Să dau pe meu. Uite-ți-o mergi. Bun, ce pun bun, Gabi. Bă! Trâng la cop. Trân la cop. Hai, lasă. Să arăt. Mergi, da. Bă, da. Hai că avem câteva lemne să prăjesc ăsta. Stai să vedem. Facem piscina în aer. Așa, zi. Să facem piscina în aer. Nu, s-a turut. Fii atent aici, că am o idee. O facem cu... Nu, o facem doar cu slepuri. Da. Da, cred că asta e cea mai bună idee. Unde să mai găsim niște cărbuni măcar. Adică... Până... cred că trebuie să vii acasă. Da? Diana acasă. De ce? Faci noapte. Nu contează, eu am plecat la mine. Atunci fă zi. Zi, Da. iarăși. Da, oameni. Am uitat să schimb pătuțul. Unde ai mai pătuțul? Pătuțul. O să cad în 3, 2. Eu ți-am să faci zi? Am făcut. Bă, și Nu spune că mori. nu că mor. N-am blocuri. Dar eu n-am topor ca să mă duc să iau niște lemne. Ce topor? Eu de-aia vreau să spun, dar eu ți-am spus din cealaltă pe cop. Unde mi-e topor, că nu înțeleg? Da, mai avem 4 iron, folosim pentru topor. Fac un topor de iron. Te rog, vină la mine. Coordonate? 37 cu 39 cu 102, 10. Ok, ok. Nu spune că te omoară un schelete. Nu, 37? da, am găsit foarte mult iron. Pe dar nu te omoară modul la lemne, nu. Da, dar vină cu aceea. De ce? Și a zis mă că-ți doi scheletoni. 37... Înseamnă că merg în direcția bună. Ai nu găsesc! Bă, minus 37! A? Minus? Nu mă, 37. Să mă așa. Da, o să mor. Scurt timp. Da, cum... N-am înțeleg cum te-ai dus. Dacă ți-am spus. Ai urcat și un munte? Lângă casa noastră cu alea. Habar n-am te dus. Mamă, știu, tu ești pe mine. Ești pe shift? Nu. Nu e acum. Habar n-am. Gabi? Ai murit? Se uită pe mine, vine și că zici că vrea să tacă. E omorât? Da. Nu mai am nevoie, lasă. Am găsit restul. Da, eu acum mă duc să iau niște... Am uitat să fac topor de iron. Vezi că folosesc iron-ul. Folosești. Las că să... Ce să găsesc eu alt iron? Că să găsesc, cred. Sperăm. Deci ca asta e coala, crafting-ul punem frumos aici. Acum îl facem așa. Toporașul. La lemne. Frumos, o mină.
mai pur să ieși? Ieși și pe iau după torți, da. Ce-mi asta? Ce-mi dau torți. Nu mai văd nimica. Eu zic să ieși. Păi asta și începe. Oh my god. Nu mai găsesc lemn alb. Bă, nu mai găsesc lemn alb. De ce nu stai și cu lemn alb? Piscina? Cu lemn alb. Da, cu slepuri albe. Ok. Nu știu, cred că seria asta o să ară vreo 20 de episoade. Chiar mai multe. În episodul următor o să facem o casă cu etaj. Adică aceeași casă, dar că... O să facem și mai mare în episodul ăsta, nu? Ok, o să facem piscina și cred că o să ajungă, că deja episodul este destul de lunguleț. Cât altul? Are vreo 26 de minute, deci cred că e destul de lunguleț. Nu mai vreau să țin extrem de mult, că nu se uite mult și de zic. O să are treabă oamenii. Și am pierdut și casa, wow! Eu o să revin fix când o să... O să revin fix când o să ies și eu din mina aceasta. Da, cam atât a fost și cu acest episod. A apărut o mică problemă. O să ne vedem mâine la un alt episod mirobolant. Până atunci, lampada vedeți și pa, și pa!